Da, mă, se vede. Așa cu mâna. Lasă jos aici. Bine să scoți? Lasă-l scoți o limă, că-l să pentru schimbare. Hai mai face, Eu? mai aproape să-l vezi. Uite și ăsta. Câte kg are? Are la aproape 10 kg. Are 10 kg ca mine. Sper că nu-i de drum în baltă. Ha? Sper că nu-i de drum în baltă. Ha? Mamă, ce mare este asta. Hmm?